Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și te întâmpin cu bucurie în bucătăria mea de acasă, unde vreau să împărtășesc cu tine una dintre cele mai delicioase și în același timp mai ușor de făcut rețete dulci, prăjitura tres leches. De inspirație mexicană, aromată, însiropată, uluitor de gustoasă. Titlul este descriptiv, asta înseamnă că prăjitura chiar conține 3 tipuri de lapte, după cum vei constata din lista de ingrediente. În primul rând, blatul. E un pandișpan simplu, pentru care e nevoie de 6 ouă mari, 150 de grame de zahăr, 4 grame, adică o priză generoasă de sare, vanilie, eu am folosit păstaie de vanilie, 150 de grame de făină și, în plus, puțin unt solid pentru uns tava și o lingură rasă de făină pentru tapetarea tăvii. Pentru amestecul de lapte e nevoie de 390 de grame de lapte condensat îndulcit, și anume conținutul unei conserve obișnuite de lapte condensat, 200 de ml de lapte evaporat, este laptele pe care îl folosim de obicei pentru cafea și se găsește în mici doze monoporție, dar și la sticluță sau cutie de carton, și 150 de ml de lapte obișnuit cu 3,5% grăsime. Iată cele 3 tipuri de lapte din prăjitura tres leches. Pentru finisarea prăjiturii e nevoie de 250 de grame de smântână pentru frișcă cu minimum 30% grăsime, 20 de grame de zahăr pudră vanilat și, opțional, 80 de grame de dulse de lece sau dulceață de lapte, pe care o puteți cumpăra sau puteți pregăti voi înșivă, urmând rețeta, al cărei link doar ce a apărut sus în colțul ecranului. Pentru început, tai pe lungime păstaia de vanilie și răzuiesc cu vârful cuțitului toate semințele din interior. Dacă folosiți pastă, extract de vanilie sau chiar un plic de zahăr vanilat, evident, săriți peste acest pas. Următorul pas va fi să pornesc cuptorul, setându-l la modul de coacere static cu căldură de jos și de sus, temperatura de 180 de grade Celsius. Separ cele 6 ouă, colectând separat gălbenușul de albuș. Albușurile le pun într-un castron mare pentru că le voi bate și vor crește mult în volum, dar atenție! Nici o picătură de albuș nu trebuie să ajungă în acestea, pentru că nu se vor mai bate. Acum ung cu unt pe toată suprafața, inclusiv pe margini, o tavă cu dimensiunile de 32 pe 22 cm. Presar făină și înclin tava în toate părțile să se acopere cu făină care va adera de unt. Scutur bine tava de făină în exces și pot trece la pasul următor. Peste albușuri adaug sarea, apoi încep să le bat. Firește că se pot bate cu mixerul. Azi am avut însă ceva mai mult timp la dispoziție și chiar m-a amuzat să mă testez. Oare mai pot face lucrurile cum le făceam cândva? Iată că nu am uitat, albușurile au crescut și arată ca zăpadă, așa că pot să încep să adaug zahăr treptat în timp ce bat în continuare. În final, după ceva muncă și după ce cristalele de zahăr s-au dizolvat, am obținut, iată, această bezea lucioasă. Acum adaug vanilia și mai bat de câteva ori, doar cât să se omogenizeze, iar peste albușurile bătute adaug și cele 6 gălbenușuri și omogenizez rapid, fără să insist prea mult. Făina, cele 150 de grame, o cern printr-o sită. Încorporez făina cu telul prin împăturire, fără să amestec circular în castron, în ideea de a pierde pe cât posibil mai puțin din aerul acumulat în albușurile bătute, care va acționa ca un agent de creștere în timpul coacerii. Nu se mai văd urme de făină uscată, deci e suficient amestecat. Torn compoziția pentru pandișpan în tava dinainte pregătită. O nivelez bine, e important să se obțină un blat de o grosime egală pe toată suprafața lui. Coc blatul în cuptorul preîncins la 180 de grade Celsius la o înălțime medie timp de 25 de minute, iar în final e auriu, frumos crescut și trece cu brio testul scobitorii. Las blatul să se răcească în tavă timp de 45 de minute. În acest timp, pregătesc amestecul din cele 3 tipuri de lapte. Pun într-un castron laptele condensat îndulcit din conservă. Torn în conservă laptele evaporat și amestec bine să se subțieze laptele condensat rămas, care e mai dens, apoi torn totul în castron. Adaug și laptele cu 3,5% grăsime și apoi amestec totul. După ce blatul s-a răcit,
Îl înțep cu un bețișor de frigărui pe toată suprafața. Pe deasupra, torn amestecul din cele 3 tipuri de lapte. Nu vă îngrijorați, e normal să plutească la început. În scurt timp, blatul spongios va absorbi tot lichidul și nu va mai avea pe ce să plutească. Acum dau prăjitura la frigider pentru o oră și recomand să fie înfoliată ca să nu absoarbă mirosul din frigider. Între timp mă ocup de frișca bătută. Atenție, aceasta trebuie să fie foarte rece ca să se bată bine, altfel există pericolul să se taie, adică să se separe în uncizară. Bați smântâna pentru frișcă până în ce începe să se întărească, apoi adaug zahărul pudră vanilat. Bat în continuare până când frișca se întărește bine. Pe deasupra prăjiturii, deja răcite, pun toată frișca și o nivelez cu o spatulă lungă într-un strat uniform. Într-un mic poș de unică folosință, transfer dulsele de lece pe care l-am încălzit 10 secunde la microunde ca să fie mai fluid. Tai vârful poșului cu foarfeca, făcându-i o mică deschizătură și apoi, cu dulse de lece, trasez linii paralele pe suprafața prăjiturii. Am spus de la început că dulse de lece e opțional, asta pentru că puteți opta să pudrați prăjitura cu scorțișoară pudră, cu cacao sau să radeți puțină ciocolată pe deasupra. Decorul rămâne alegerea voastră. Eu am procedat așa și, în final, am trasat cu un bețișor linii perpendiculare pe cele de dulse de lece, pornind succesiv în sens invers. Și gata! E bună de porționat. Cu cât este mai rece, cu atât mai savuroasă va fi prăjitura tres leches, așa că vă recomand să o răciți bine la frigider înaintea servirii. Totuși, hai să o gust! E nebunie! Asta a fost tot, pe cât de simplu, pe atât de delicios. Dacă rețeta de prăjitură tres leche ți-a plăcut și ție la fel de mult pe cât mi-a plăcut mie și familiei mele, probabil că vei dori și să o încerci. Cu mai multe informații și cu lista completă a ingredientelor în format text printabil, te aștept în articolul publicat pe blogul meu, iar linkul spre acesta îl găsești atât în descrierea videoclipului, cât și, uite, doar ce a apărut pe ecran. Am convingerea că te va cuceri prăjitura asta delicioasă și probabil că vei dori să o distribui și prietenilor tăi de pe rețelele sociale. În acest caz, să știi că pe mine mă găsești și pe Facebook, pe Instagram, de curând și pe TikTok și, desigur, canalul meu de YouTube rămâne locul în care te aștept mereu cu noi rețete și idei delicioase. Pe curând!